ocazia un experiment despre cum amestecăm metodul școlar să vedem ce reacții rezultă. Handicapatul. Ia că nu mai știe ce să zică. Nu, ei nu au fost chiar în adâncet, au fost fain. În primul experiment am amestecat cola cu mentos format, iar în cea de-a doua sticlă să amestecăm cola cu mentos întreg. Observam că mentosul întreg a sărit mai tare, sau cum să zic. Deci, în concluzie, că să nu mai consumați așa multe sucuri carbogazoase, încercați cât mai mult posibil să consumați sucuri naturale. Așa. Handicapat. Ciuben handicapat. Poți face, mă? Bă, eu muream acolo când l-auzeam pe masă. Voi ce-o sărit, dar eu nu am crezut că stai așa de sus.